Tristețe maximă, dar nu despre tristețe vreau să vorbim în seara asta. Este luni și vom începe cu un invitat surpriză. Surpriză pentru că în viața lui s-au întâmplat anumite surprize, anumite declicuri și de aproape un an și jumătate viața lui s-a schimbat. Să vedem cum, pentru că este vorba despre fostul, binecunoscut David Blaine actualmente, dar haideți mai bine să îl invităm, David Blaine, Alin Blaine, și să-l invităm să ne spună exact acum cum îl cheamă de fapt pe Alin. În aplauzele voastre! Bună seara! Bună seara! Mă bucur mult că ai venit și vezi, am stat puțin de vorbă și înainte, dragi prieteni, împreună cu Alin. Spune-ne tu numele tău real, actual și care cred că va rămâne până la final. Numele meu este Loloș Alin. Niciodată n-am fost în America. Niciodată nu l-am văzut pe David Blaine, în realitate. De asta am greșit eu și ți-am zis David Blaine. Niciodată nu am învățat de la David Blaine. Minciuna a pornit de la mine. Am fost, într-adevăr, un șarlatan pentru că căutam mijloacele mele, căutam scopul meu să fac ceea ce vreau eu, exact cum și voi căutați ceea ce vreți voi și nu căutați voia lui Dumnezeu. Și prin metoda aceasta am devenit foarte celebru. De aceea îmi cer iertare în fața țării, nu am bioenergie, n-am învățat de la David Blaine, s-a terminat. Viața mea s-a schimbat. De ce? Pentru că Iisus Hristos, când transformă pe om, îl transformă. Țineți vorba, sunt extraordinare mărturisirile tale, vom reveni cu totul în câteva secunde. Rămâneți! Suntem din nou împreună, alături de, aș putea spune, fără să glumesc, alături de noul Alin Loloș. Spun noul pentru că de un an și jumătate viața lui s-a schimbat și el din acel moment a început să mărturisească credința lui în Iisus Hristos și noi l-am invitat în ideea de a vedea la ce sacrificii a renunțat, ce eforturi a făcut și, în primul rând, care a fost declicul ce te-a făcut să renunți la o viață plină de succes. Erai cotat unul dintre cei mai buni iluzioniști, cei mai buni magicieni. Aveai bani, aveai faimă, aveai orice fată, orice femeie îți doreai. Cum și tu ai declarat-o, că aveai aproape totul la picioare. Cucereai fete doar cu 2-3 trucuri, le făceai să cadă pe spate. Ai doar 28 de ani. Pofta de viață nu ți s-a curmat deodată. Ce s-a întâmplat? Iisus Hristos spune: la ce îi folosește un om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Atunci când te uiți în oglindă dimineața, azi vezi fața ta. Și după ce ai plecat din oglindă, uiți de fapt cum erai. Pentru câteva minute uiți pentru că te iei cu lucrurile acestei lumi. Când te uiți în Cuvântul lui Dumnezeu și vezi că Cuvântul lui Dumnezeu te vede păcătos, te vede un curvar, un preacurvar, un mincinos și un înșelător, când te uiți în Cuvântul lui Dumnezeu și vezi că Dumnezeu este de 3 ori sfânt, că Iisus Hristos va judeca lumea și este drept, nu mai ai cum să rămâi la fel. Și rogi cu disperare pe Iisus Hristos să te schimbe. Am o întrebare, Andrei. Dacă eu veneam, sau te pun pe tine, dacă ai 150 de km la oră și intri frontal într-un tir, ai putea să zici că trupul nu suferă nicio schimbare? Sincer, răspunde-mi. Cum? Deci e foarte clar, dacă intru frontal în coleziune cu un obiect atât de mare și de puternic, voi fi schimbat. O mână ruptă, cap, paralizat, cine știe? Dacă mai scap cu viața. E bine, dacă te întâlnești cu Iisus Hristos, nu mai poți să rămâi la fel. Care este mai mare, Iisus Hristos sau un tir? Și tu cum s-a produs această întâlnire cu el? Am citit Biblia. Pur și simplu ai luat-o, am luat Biblia și am citit-o și am văzut păcatul care îl descoperă Biblia, am îngenunchiat înaintea lui Iisus Hristos. Atunci când Duhul lui Dumnezeu te cercetează, atunci când Duhul lui Dumnezeu produce o presiune în inima ta ca fiind păcătos, atunci tu, dacă dai frâu acestei cercetări, tu poți să ajungi să-L cunoști pe Iisus Hristos. Dar dacă atunci când Biblia spune că ești un păcătos și tu negi, ceea ce am văzut că suntem foarte mulți oameni morali în această țară și zic că ei n-au ucis pe nimeni. Biblia spune că dacă ai urât pe fratele tău, pe aproapele tău sau i-ai spus prostule sau nebunule, de fapt ești un ucigaș și niciun ucigaș nu are viață veșnică. De aceea Iisus Hristos, când a venit, nu a venit să ne ducă în rai. Iisus Hristos a venit să ne schimbe, să ne ducă în rai.
Pentru că dacă El este învierea, cum susține eu sunt învierea, citiți Ioan capitolul 6 și capitolul 8, eu sunt învierea, înseamnă că El ne poate învia în primul rând la o viață nouă și în al doilea rând, după moarte, mă va învia în viața de apoi. Dar dacă eu susțin că sunt al lui Iisus Hristos, sau dacă tu care te uiți susții că ești al lui Iisus Hristos, sau chiar tu, Andrei, dacă susții că ești al lui Iisus Hristos, de ce mai practici păcat? De ce mai căutăm păcat? De ce mai vrem faimă, bani? De ce mai vrem plăcerile acestei lumi? Am văzut două lucruri foarte grave. Am văzut că lumea, dacă nu are și nu poate să obțină niște lucruri, are invidie. Și lumea te prinde prin invidie. Și am văzut că dacă obții aceste lucruri, lumea te prinde prin mândrie și începi să discuți despre lucrurile care deja le ai. De aceea, în momentul când l-am cunoscut, mai bine zis, după ce Iisus Hristos m-a cunoscut, nu pot să tac. Pentru că dacă astăzi mori cu bagajul de păcate, cu aceleași gânduri, cu același vocabular, cu aceleași intenții, cu natura rea, te duci direct în mânia lui Dumnezeu. Nu pentru că Dumnezeu este tiran, ci pentru că Dumnezeu este sfânt și drept. Cum pot eu, un curvar, un prea curvar, un gânditor de rele și cu idei care vin numai din firea mea pământească, cum poate Dumnezeu să mă bage în raiul lui? Este absurd. De aceea să miră lumea. Cum este posibil ca omul ăsta să vină să ne predice? Cine este omul ăsta? Luați Biblia și citiți. Sunt aici doar să vă spun, luați Biblia și o citiți. Alin, vreau să te întreb un singur lucru. Tu sigur într-un fel, te pocăiești. De fapt, nu asta e cuvântul. Te pedepsești pe tine pentru viața pe care ai trăit-o până acum. Tu spui că ai mințit, că ai înșelat lumea, că ai creat iluzii. Dar tot tu spui că toate acele trucuri necesitau foarte multă muncă. Tu, într-un fel, ai muncit. Tu mă întrebi pe mine acum de ce eu continui să trăiesc în păcat. Sau, mă rog, că am nevoie de bani. Păi am nevoie de bani ca să-mi cresc familia, pentru că acești conducători ai țării nu gândesc cum gândești tu. Și eu trebuie să muncesc ca să aduc pâine acasă. Tu munceai. Că era o formă de artă, tu munceai. Indiferent ce vei spune, munceai. Ca să-ți iasă acele trucuri, acele... știi foarte bine, nu? Că n-au trecut decât un an și jumătate. Prestidigitația. Da. Dacă nu te antrenai în fiecare zi, tu câștigai bani, tu îți câștigai pâinea muncind. Andrei. Ce-i rău în asta, Andrei, să muncești? Biblia spune că cine nu muncește, nici să nu mănânce. Corect. Eu nu m-am pocăit pentru că eram iluzionist, Andrei. Motivul pentru care spun că eu am fost cum am fost este de fapt te descriu pe tine care te uiți la mine sau vă descriu pe voi toți de aici. Pentru că așa suntem toți. Toți suntem născuți în firea pământească de la Adam și toți practicăm păcat, vrând nevrând. Suntem infectați cu păcat și bem păcatul ca apa. Deci eu nu m-am pocăit că sunt iluzionist. M-am dus pe stradă, îl propovădeam pe Hristos și îmi spune cineva, auzi bă, tu îmi spui mie să mă pocăiesc, dar eu n-am făcut ce ai făcut tu. Eu n-am fost și ai făcut toate relele care le-ai făcut tu. Zic, e extraordinar, trebuie să fac prima poză cu un om care e sfânt. De aceea, oamenilor, iluzionismul nu este păcat, ceea ce emană iluzionismul. O putere extraordinară care lumea zice, bă, ăsta ridică obiecte, face. Nu, le ridicam cu fire, cu tot felul de chestii. Nu vreau să vă spun detaliile pentru că am colegi, sau cel puțin am avut, care încă practic chestia asta și face bani. Și i-ai lăsat fără pâine dacă ai dezvălui secrete. Aș fi un șarlatan. Levitația este posibilă? Deci totul este un truc, domnilor. Un truc este ceva explicat. Optic, tot pe legile fizice. Dar problema este, truc, da? Trăiesc eu pentru Hristos astăzi. Trăiesc în voia Lui, pentru că vreau să vă zic exact. Iisus Hristos în Ioan capitolul 3 spune, trebuie să vă nașteți din nou. Ce înseamnă chestia asta, trebuie să mă naști din nou? Păi hai să vă explic. Un om se naște și noi suntem fizic aici, ne-am născut odată din mamele noastre. Existăm. Și eu mă uit la tine, pot să dau mâna cu tine, existăm. Tot așa cum existăm în această lume fizic, trebuie să existăm și în lumea spirituală a lui Hristos. Născuți din nou, născuți în lumea spirituală. Dar prin botez, oare nu ne botezăm într-un Hristos? Botezul este doar o mărturisire a faptului că eu deja am luat decizia să-L urmez pe Hristos. Deci botezul în apă nu este acel lucru care îmi ia mie păcatele sau îmi curăță păcatele. Doar Iisus Hristos îmi curăță mie păcatele. Este foarte clar. Eu sunt calea, adevărul și viața, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Nu zice nimic de botez. După ce eu am luat decizia să mă urmez, să-L urmez, cum erau apostolii. Da, apostolii botezau oamenii în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh.
în numele lui Hristos. De ce? Pentru că deja am luat decizia să-L urmez pe Hristos, deja sunt al lui Hristos. Deci mulți s-au botezat și trăiesc ca dracii. Dați-mi voie să vă spun că firea pământească a învățat să noate. Și ca să ai biruința asupra firii pământești, nu poți decât prin Duhul Sfânt. Și ca să ai Duhul Sfânt, nu poți să-L obții decât prin pocăință, prin smerenie înaintea lui Hristos, să te duci înaintea lui Hristos. Doamne, eu nu pot prin faptele mele. Eu nu pot prin religia care o am. Eu nu pot. Dacă Tu nu mă mântuiești, eu nu pot. Tu mă trimiți direct în iad. Tu așa mă vezi. Dacă nu conștientizezi chestia asta, nu merge. Aceste gânduri, această toaletă mentală, tu ți-o faci în fiecare zi, în fiecare clipă, toaletă de când mentală. te trezești până... Dăm voie să vă spun Pentru că e de curățat, nu? Nu mai e de curățat. Iisus Hristos a curățat deja. Deci eu nu muncesc ca să mi se curețe păcatele. Iisus Hristos a spus, dacă crezi în mine, ca tot ce am făcut eu pe cruce, păcatele tale sunt atribuite mie. Ori plătești tu înaintea dreptății lui Dumnezeu și ai trăit cum ai vrut tu, ori plătesc eu și tu trăiești cum vreau eu. Pentru că în momentul când a stat Hristos pe cruce, pe lângă faptul că a fost bătut, scuipat, înjosit, disprețuit și urât de toți oamenii, mânia lui Dumnezeu, Tatăl, l-a zdrobit pe Dumnezeu Fiul, Isaia 53, versetul 10. Iahve l-a zdrobit pe Iisus Hristos. De ce? Pentru mine și pentru tine, ca să ai o soluție. De aceea bat mereu într-una și într-una și pe oriunde mă duc și orice predic pe stradă sau în orice adunare. Iisus Hristos este mijlocul. Iisus Hristos este centru. Fără Hristos nu-i nimic. Și îți mai spun un lucru. Apostolul Pavel spune în Roman, capitolul 8, cei ce au Duhul lui Dumnezeu sunt ai lui Dumnezeu. Și sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu. Și însuși Duhul vostru împreună cu Duhul Sfânt mărturisesc că sunt al lui Iisus Hristos. Andrei, Duhul tău împreună cu Duhul lui Dumnezeu acum mărturisește că tu ești al lui Hristos? Că dacă trebuie să mărturisească, înseamnă că tu ești sensibil la păcat. În momentul când propovădezi lumii, zice, bă, tu ori ești nebun, ori te-au injectat. Te-au injectat bine în creier. Întrebarea mea este următoarea. Eu sunt nebun pentru că trăiam după voia pornirii mele sau voi? Sau acum că îi dau slavă lui Dumnezeu și îmi citesc zilnic Biblia și văd care este planul lui Dumnezeu pentru mine? Tu vorbești extraordinar de frumos, dar aș vrea să le spui oamenilor, tu, personal, Alin, la ce ai renunțat acum 1 an și jumătate? La bani, la mașini, la case, la... Tu, spune-mi tu. La ce ai renunțat? La prieteni, la prietene? Deci, vedeți? Ai întrerupt orice legătură cu fetele? Cum? Vedeți? La ce ai renunțat? Iisus Hristos zice că din inima omului, Matei 15 cu 19, din inima omului ies lucrurile rele, curviile, preacurviile, înșelăciunile, furtișagurile, vorbele urâte. Din inima omului. Am renunțat la inima mea. Noi nu, pentru că suntem într-o țară și majoritatea cred că dacă au o religie și aparțin de o religie mare, ei cred că au o dreptate. Nu e adevărat. Hristos are dreptate, El este adevărul. Am renunțat la inima mea. Ce am făcut? Hristos zice, dă-mi inima ta, iar eu îți dau inima mea. Ezechiel 36 cu 25-26. Dă-mi inima ta care este natura rea, natura lui Adam. E natura, tu nu mă atașa pe mine la natura ta. De aceea mulți s-au înșelat și mulți cred că sunt al lui Iisus Hristos și spun, noi avem o religie și să dau după religie. Dați-mi voie să vă spun că aveți doar o spoială de religie. Iisus Hristos nu a venit să ne dea o religie. Te opresc în acest punct, pentru că pândeam acest moment. Tu vorbești cu o vehemență și cu o virulență ce are puterea, ți-ai menținut acel talent extraordinar pe care în momentul, atunci când îți câștigai pâinea făcând iluzionism, transmiteai oamenilor. Cu aceeași putere transmiți și acum gândurile. Dar spunându-le oamenilor că au spoială de credință, oare tu nu-i judeci? O spoială de religie, nu de credință. Pardon, oare ideea este nu-i judeci? Și atunci e bine, nu... Problema este că eu vă citesc niște versete. Eu nu vă... Deși ceea ce vorbesc acum pentru cei care cunoașteți acasă, de fapt eu vă citesc versete. Cu toate că nu vă spun mereu citatele. Nu am cum să judec pe mine. Cine sunt eu care să judec pe cineva? Asta dar eu, în loc, nu vreau să te dărâm. Eu vreau să spun adevărul care este Iisus Doar le Hristos. arăți. Vreau să vă spun că de fapt tu care te uiți la mine, te dai după o religie și crezi că ești bine și ai doar un creștinism de fațadă. L-ai atașat pe Iisus Hristos ca un accesoriu. Exact cum eu am făcut ceva de genul ăsta. Am atașat la cheia mea de mașină, am atașat un breloc. Deci așa atașăm nimic fără Dumnezeu. Mi-am trecut pe perete cu markerul în momentul când m-am pocăit. Deci în momentul când oamenii îl atașează pe Iisus Hristos la viețile lor, majoritatea sunt și găsim pe peste tot,
Și dacă începi să vorbești cu ei, îl ai pe Hristos? Da, eu sunt al lui. Bine, dacă tu ești al lui, spune și mie, ieri, ai păcătuit? Da, normal că am păcătuit. Dar ți-ai dorit să păcătuiești? Da, fiecare ne uităm după o femeie. Nu, frate, nu ne mai uităm fiecare. Pentru că în momentul când te întâlnești cu Iisus Hristos, îți smulge inima rea și spune inima lui. Bun. Tot, ori dai totul, ori dai totul lui Dumnezeu, ori nu-i dai nimic. Apropo de smuls, tu înainte să te oprești, Da. anunțai atunci că urmează să faci un truc senzațional cu scosul inimii Da. E un din truc. piept. E un truc. Poți acum să ne spui despre ce era vorba? Dacă vă spun, aș dezvălui niște secrete și poate unul dintre iluzioniști vor să facă trucul ăsta. Este un truc. Dar Deci mi-ai încă spus... îți respecti breasla Nu, din deci care este ai un plecat? truc, tot ceea ce fac colegii mei, sau a făcut David Blaine, Chris Angel, David Copperfield, care a făcut mortul Alin Blaine și toți ceilalți care fac, e o artă. Eu le recomand la toți să se lepede de ei, pentru că este imposibil ca un iluzionist să nu aibă faimă. De aceea leapădă-te. Și cum mi-ai spus de îndrăzneală. Da. Mi-ai spus ceva de genul că înainte emanam oamenilor acea îndrăzneală și eram focos pentru ceea ce munceam. Păi normal, pentru că cel puțin noi oameni avem un dar spiritual și un dar fizic. E bine, darul spiritual care mi l-a dat Dumnezeu mi-a dat îndrăzneală. Și o foloseam pentru mine. Te întreb tu care te uiți și chiar pe tine, Andrei. Câte daruri oare nu ți le-a dat Dumnezeu și le folosești pentru eul tău? O groază. De aceea Biblia spune și citez Luca 9:23. Cine vrea să vină după mine, după Iisus Hristos, să se lepede de sine, de eul lui, să-și ia crucea în fiecare zi și să mă urmeze. Altfel, nu poate fi ucenicul meu. Știi ce e foarte interesant? Că tu nu vrei să le dezvălui trucurile, spre exemplu, cu smulsul inimii din piept. Evident că este o inimă de vreun taur sau ceva. Sau nu vrei să le spui cum urma să stai tu într-un bazin 7 zile fără să clănești. Ca să aperi breasla lor, breaslă care te atacă și care te-au făcut impostori, nu? Și Andrei Teașcă și Iosefini. Îi iubesc pe toți. În numele lui Hristos vă iubesc impostor și să fiți binecuvântați. Tu îi aperi acum și nu vrei să dezvălui secrete. Asta e foarte interesant. Eu nu îi apăr pe nimeni, eu vă spun adevărul. Eu nu pot să dau un nimeni. Dacă eu eram fostul Alin Blaine, era grav pentru unii. Dar Hristos m-a schimbat. Și nu pot să ameninț pe nimeni, dar vă iubesc. Și Hristos, dacă mi-a schimbat inima rea, din ură și din invidie și din dispreț față de ceilalți, mi-a dat dragoste și vă spun, iubiți-L pe Hristos. Sunt de acord cu tine. Mi-ai spus că această inimă nouă pe care ți-a dat-o Hristos nu încape în ea nici măcar ideea de a avea plăceri cu o fată. Dar în același timp, tot Dumnezeu spune să te unești cu o femeie, să te căsătorești, să faci copii, mulțiți-vă, nu? Copilul să-l botezi, tot într-un Hristos. Tu unde vrei să ajungi? Tu ca om, tu Alin, îți dorești o familie, vrei să rămâi doar un propovăditor. Cum ajungi să-ți găsești acel suflet, acea femeie, acea jumătate cu care urmează să... Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, însuși Dumnezeu, în Matei, capitolul 6, spune: nu vă îngrijorați ce veți mânca, ce veți bea sau cu ce vă veți îmbrăca, ci îngrijorați-vă mai întâi de împărăția mea și toate lucrurile vi se vor da pe deasupra. Dacă în planul lui Dumnezeu, dacă Hristos, unsul lui Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, mi-a pregătit o fată, voi fi căsătorit și voi avea relații intime cu acea fată doar în căsătorie. Pentru că chiar din grădina Edem Dumnezeu a creat familia. A spus, am făcut parte bărbătească și parte femeiască. Nu ceea ce să fac la noi în ziua de astăzi și reclame că trebuie să-ți cunoști partenerul înainte de căsătorie. Nu e adevărat. Am observat un lucru. Și dacă nu vă potriviți? Dacă ea îl iubește pe Hristos și eu îl iubesc pe Hristos, înseamnă că există un singur Dumnezeu în sub casa mea. Nu există tatăl diavolul, conform Ioan 8:44, cum a spus Domnul Iisus, că cei care trăiesc după firea lor pământească au pedată pe diavolul. Există doar un singur Dumnezeu. Am văzut un lucru important. Dacă mă duc în India, văd oameni demonizați și îi vezi pe unii cu bale la gură și cum să zvârculești și așa mai departe. Nu m-am dus eu în India, am auzit de chestia asta. Dacă te uiți, așa. Dar am văzut în România că e mult mai grav. Demonii, de fapt, controlează oamenii și oamenii se cred buni, oameni morali. De fapt, ei sunt înrobiți de masturbare, de curvie, de pornografie, de sine, de eul lor. De viciile lor. Aceste vicii sunt demoni oamenilor.
Nu poți să scapi de aceste înrobiri la nivelul minții sau la nivelul inimii, decât prin adevărul Iisus Hristos, când a zis în Ioan 17, cuvântul tău este adevărul. De aceea, soluția la întrebările tale, soluția la viața ta, nu este decât Iisus Hristos, Dumnezeul cel prea înalt. Tu în acest moment, din ce trăiești, Alin? Din Iisus Hristos. Poți să fii puțin mai clar. Te referi la bani? Da, din ce mănânci? Tu te duci să-ți cumperi plăi. Atunci câștigai foarte bine. Da, în jur de 700-1000 de euro pe oră. Pe oră? Da, pe oră. Pe oră? Da, pe oră. O avere, ai strâns o avere. Ce s-a întâmplat cu ea? Nu am bani din... Deci în momentul de față chiar nu am bani din iluzionism. Și din ce trăiești? Hristos îmi dă în fiecare zi. Muncești ceva, nu? Asta e chestia. De exemplu, Apostolul Pavel, Apostolul Petru, Ioan, într-adevăr ei munceau cu mâinile lor. De exemplu, Apostolul Pavel făcea corturi. Dar în momentul când s-a dedicat în totalitate lui Iisus Hristos, el se întreținea din Evanghelie. Eu nu i-am cerut la nimeni să-mi dea și nu, cum au spus la celelalte emisiuni, oare cât l-au plătit pe Alin Blaine, Alin Loloș mai exact, că Blaine e mort de mult, mizerabil nume, cât l-a plătit pe Alin Loloș să vină să propovădească. Fraților, verișorilor, scuzați-mă, nimeni nu m-a plătit pentru nimeni nimic. De aceea vă spun clar, dacă Iisus Hristos trăiești pentru Iisus Hristos și e pe primul loc, El îți dă și bani. Cum? Just like that. Îți dă bani. Just like that. Aici Dar, sunt oameni diferiți. Să știi vorba, trebuie să luăm publicitate, indiferent, că altfel o să plecăm cu totul. Rămâneți alături de noi! Ne-am grăbit să ne întoarcem alături de Alin și înainte de a lua această scurtă pauză, l-am întrebat efectiv la ce a renunțat el, bani, mașini, femei și din ce trăiește efectiv. De unde îi vin lui banii, că trebuie să-ți plătești facturile, nu? Ca să ai. Îți vine întreținerea, nu? Mașină și telefon. Mașină, telefon, corect. Banii dar concret. Păi hai să vă spun o întâmplare. Eram pe stradă, i-am spus Evanghelia unui bătrân. Bătrânul se pare că este născut din nou, l-a primit pe Iisus Hristos în viața lui și era într-o cârjă. Și multe întâlniri cu bătrânul, a venit la adunare și spuneam și eu nevoie de un cărucior, un mergător. Și îi spun eu, o să rog pe tatăl meu să vă dea un cărucior. M-am dus înaintea tronului de har al lui Hristos, am îngenunchiat și zic, Doamne, dă-mi un căruț. Peste câteva zile, chiar o săptămână, să zic, ceva de genul ăsta, a venit un om, m-a bătut frumos pe umăr, din senin pentru voi, dar Hristos l-a trimis, am să-ți dau un căruț. Ei bine, cum s-a provocat chestia asta, dacă el se îngrijește până și de căruțul ăla, nenorocit, dacă el se îngrijește de banii care mi dă zilnic sau ori de câte ori am nevoie, cu siguranță el se îngrijește și de păcatele tale dacă vii înainte și te pocăiești, înaintea lui Hristos. Deci sunt oameni care trăiesc din Evanghelie, nu sunt plătiți de unele biserici și așa mai departe. Cei care să propovăduiască. Unii sunt plătiți de biserici, unii sunt plătiți de oamenii lui Hristos. Pur și simplu vin banii. Dacă Dumnezeu îngăduie să fiu mâine să-mi iau încă o Dacie, Dumnezeu unde? Da, folosesc Dacia aia pentru Hristos. Iar unii oameni sunt creștini, sunt al lui Iisus Hristos și Dumnezeu i-a trimis să lucreze în Carrefour, sunt informaticieni, lucrează câte 8-10 ore. Deci sunt unii oameni speciali să propovăduiască, sunt unii oameni care știu să propovăduiască, dar nu este acesta darul lor. Am înțeles. Și uite să punctez chestia asta. Pentru că cineva din public mă întreabă ce faci până la urmă urmei, ceva de genul ăsta, care e religia? De unde să știm noi? Mulți mă întreabă care este religia adevărată. Și știți ce le răspund? Religia adevărată nu este atunci când omul îl caută pe Dumnezeu prin metodele oamenilor. Printr-o religie, printr-un cult sau prin cine știe ce îndoctrinare. Nu! Religia adevărată este atunci când Dumnezeu, Creatorul cerului și al pământului, caută pe om prin metoda lui Dumnezeu, însuși Iisus Hristos. Alin, câți bani câștigi tu pe lună? Nu pot să spun chestia asta. Posibil să câștig 1 leu, da? Posibil să n-am nimic. 1 milion. Dar nu-i problema de bani. Oamenii îți donează, îți dăruiesc. Dăm voie să spun că... Îi vindești sufletește sau îi aduci pe o cale? Eu nu pot să vindec pe nimeni sufletește. Doar Duhul Sfânt vă vindecă sufletește dacă vă pocăiți în numele lui Hristos. Deci nu e problema de bani. Când îl cunoști pe Iisus Hristos, nu-ți mai pasă de bani. Îți pasă de Hristos. Dar trebuie să te hrănești, omule. El mă hrănește, El a hrănit oameni. Citiți Ioan 5 și 6.
El a hrănit o grămadă de oameni. Nu mă poate hrăni pe mine, păcătosul? Spune foarte clar în Matei 6 cu 33-35. Spune foarte clar, dacă vă îngrijorați întâi de voi, de sufletul vostru. Ce le transmis tu oamenilor? Eu vă dau. Vă transmit un singur lucru și este foarte clar. Care este camera care mă filmează în momentul de față? Cred că Acolo. Deci vă transmit un lucru foarte clar. Dumnezeu nu a coborât raiul, nu a lăsat toate bogățiile, nu s-a zmerit pentru voi ca voi să fiți într-un cult sau într-o religie. Iisus Hristos a zmerit. Iisus Hristos a sărăcit pe El ca să vă îmbogățească pe mulți. Bogăția nu este aceste materiale după care toți umblăm. Bogăția este însuși Iisus Hristos în inimă. Și o obții doar prin lepădare de sine, prin pocăință reală, autentică, prin Hristos. Și punct. De aceea vă trimit la Iisus, vă trimit la Biblie, citiți Biblia. Mulțumim frumos, o discuție absolut senzațională, tulburătoare la Late Night Show, o emisiune de divertisment, dar iată că Alin a ales această cale și ne-a împărtășit din experiența lui în această seară. Poate vei reveni, poate vom mai sta de vorbă. Andrei, cu siguranță s-au făcut multe valuri în seara asta. Interesant este că vă spun cu zâmbete pe buze. Hristos este viu și vă poate învia și pe voi la o nouă viață. Dar dacă nu va învia la o nouă viață, să nu vă așteptați la rai, pentru că ce seamănă omul aceea va și secera. Îți mulțumesc, Andrei.